Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou video! Eu sunt Ștefan, sunt Ștefan, după cum știți, și astăzi vom vorbi și despre mine, pentru că am vorbit despre prietenul meu, David, și da, o să fac un episod și cu mine. Bun. O să vă explic lucruri despre mine. O să vă explic niște lucruri despre mine. Păi lucrurile alea. Sunt gamer. Sunt youtuber, bine, gamer. Învăț bine, ca și David. Jandarm nu vreau să mă fac, vreau să mă fac om la birou sau ceva de genul, nu știu cum se zice. Acolo, IT-istă vreau să mă fac, nu om la birou. Așa, da, ce să vă zic despre mine. Sunt un copil simplu. Da. Și azi am mers la școală. Și voi face un video când merg la școală, chiar mâine. Wow, o să pun alarma să sune la ora 17, la ora 7. Eu la 11 intru la școală, nu 11 fără 3 sau ceva de genul pe acolo. Și o să fac episodul, nu știu, când mă trezesc, rutina mea de dimineață, ceva de genul. Da. Like, ce să vă zic, da. Nu știu cum o să strângă multe like-uri și multe vizionări. Abonați-vă la mine, vă rog, abonați-vă. Apăsați pe butonul de like. Apăsați pe butonul de like. Vreau să vă mai zic ceva foarte interesant. Deci, dacă aveți Android pe telefon, un Android destul de mare, vă instalați o aplicație numită Steam Link, S-T-E-A-M, pauză, L-I-N-K. Așa, după o instalați, trebuie să aveți un calculator și cu Steam ca acel calculator și dați conectați. Pe calculator o să vă arate să băgați un cod de pe telefon. Vă arată codul pe telefon, băgați pe calculator și după pe calculator selectați ce joc vreți să vă jucați pe telefon, chiar pe telefon. Eu chiar mi-am instalat aplicația și este super tare, să știți. Da, și după puteți să vă jucați chiar și GTA 5 pe telefon. Și Fortnite pe telefon, toate jocurile pe care le vreți. Bine, toate jocurile pe care le aveți pe calculator, adică până și GTA 5. Controller nu trebuie să aveți, că dacă vă jucați jocul, să vă arate un control pe telefon de controller, adică pe telefon o să vă arate A, Y, C, B, da, ca pe controller. Da, foarte tare aplicația Steam Link. Să vi-o instalați să vedeți cât de tare e. Asta puteți să vedeți și la Max Infinite. Mine. Vă rog, abonați-vă și la mine. Da. Azi noapte, de fapt, că azi noapte, ok, ciudat. Este noapte și, da, eu ar trebui să mă culc, pentru că, da, mâine la școală. Dar eu v-am lăsat și nu uitați că mâine voi posta un nou episod. Și la acest episod aș vrea să se strângă măcar 20 de vizionări și după mă apuc de gaming. Pe bune. Și intrați pe un canal nou, că pe ăla postez.
O să mă pentru că n-am microfon, o să-mi iau microfon. O să-mi iau o cameră de filmat și o să fac un nou canal, dar o să fac vlogurile foarte tari pentru că o să-mi iau o cameră de filmat. Dați un like! Bun, eu am fost Ștefan. Nu uitați să dați un like, share și subscribe. Eu am fost Ștefan. V-am pupat.